Lângă tine am înțeles fericirea împărțită la doi. Și fără să neg, știi că nu-mi place să mint, apogeul la tot ceea ce a însemnat fericirea, am simțit alături de tine. Cu riscul de a mă înșela, îți mărturisesc că niciodată nu am simțit liniște ca atunci când te priveam pe tine. Și deși s-au întâmplat atât de multe în ultimele luni, fapte și reproșuri de ambele părți, încă mai simt acea liniște când te privesc. Încă mai simt iubirea pe care nu cred că aș putea să nu o simt, oricât aș vrea să uit. Încă mai simt ceva aici, în adâncul sufletului, a rămas ceva din tine. În ceea ce știam că este casa noastră. Încerc să-mi amintesc când a venit ziua aceea urâtă în care, din cei mai buni prieteni, am devenit oarecum dușmani. Din cei mai tandri și pasionali iubiți, am devenit atât de reci și indiferenți. Încerc să-mi amintesc când visurile și planurile noastre comune au devenit doar ale mele. Încerc să-mi amintesc când am devenit o femeie cu gândirea greșită, pentru că nu-ți împărtășesc punctul de vedere asupra aceleiași situații. Încerc să-mi amintesc când am început să nu mai contez ca gândire, opinie și fapte pentru tine. Ciudat, dar îmi amintesc atât de bine că noi am existat luni bune și în doar câteva minute ne-am distrus.